Această mașină este nouă și am primit-o pe gratis. Și acum a fost, cred că prima oară ce am deschis portbagajul. Mult cum face zum, zum, vum, știi? Salutare, prieteni dragi, ce faceți, cum sunteți? Bine ați venit pe canal. După cum ați citit în titlu, da, avem o mașină nouță cu 0 km sau, mă rog, 0 km aproape. Am primit de la firma unde lucrez, am primit o mașină nouță. Avem aici această bijuterie de mașini. Acum bijuterie, știți voi în ce sens, că nu știu ce mașină, dar am zis ca să împărtășim cu voi, că e pentru mine o experiență nouă, sincer, pentru că această mașină este nouă și am primit-o pe gratis ca să mă folosesc de ea. O pot folosi și în uz privat și am zis că hai să împărtășim cu comunitatea mea de pe YouTube, să zicem mai multe detalii, pentru că pur și simplu sunt foarte mulțumit de mașinuța asta. Pe vedeți aici că avem o emblemă de Volkswagen. Și acum ziceți, bă omule, dar tu numai Volkswagen ai firma, ba numai Mercedes-uri, ba numai BMW-uri, ba numai Volkswagen. Da, așa s-a întâmplat, asta este, n-avem ce să facem. Am primit acest Golf 8 din noiembrie 2023 cu doar 3000 de kilometri. Haideți să vă arăt un pic așa în mare pe afară mașina, pentru că nu este Golf obișnuit pe care voi îl știți. Este un Golf limuzină, să zicem așa, sau nu știu cum zice pe românește, combi, cred. Un Golf din ăla lung. Și bă, această mașină m-a lăsat un pic, am zis, pe o parte wow, are și chestii multe pozitive, dar are și chestii negative și o să vă le zic pe toate, pentru că nu vrem să o umblăm cu fofărlica. Deci ce-i bun de spus, e bun de spus, dar care sunt părțile negative, trebuie și alea să le spunem. Așa că hai să începem cu partea exterioară. În primul rând, am primit această mașină care e de firmă, e pusă pe firmă, dar am primit-o oricum cu multe opționaluri. În primul rând avem jantele astea pe, de fapt nici nu m-am uitat încă, dar sunt pe 18, da, avem jantele astea pe 18 și arată frumos. Dacă v-ați uitat la vlogul trecut cu Arteonul, tot de la Volkswagen, Arteon, ați văzut că ăla a fost chel, să zicem așa, pe afară, avea niște jante simple, dar Golful acesta a venit cu jantele astea super frumoase. Da, mi le-a dat, mașina mi-a dat-o cu 3000 de kilometri. A mai umblat cineva și a și zgâriat jantele. M-a fost un pic supărat pentru că, man, cum să-mi dai mașină nouă cu jantele zgâriate? Uitați-vă și voi aici, vedeți? Uite, și jantele și cauciucul un pic tăiat aici, vedeți? Dar nu, poate o fi avut o femeie, poate, nu știu. O să începem acum un pic cu partea din spate să vă arăt că îmi plac foarte mult stopurile, toate LED, nu mai stau să mai vă zic. Da, am dat jos numele pentru că mașina este pe firmă și nu vreau să se vadă absolut nimica, din cauza că poate dacă să n-am probleme cu firma, să înțelegeți așa. Uitați-vă aici, vorbim de un Golf, nu de un Passat, deci Golf. Și uitați-vă aici cât loc are în spate. Da, să dau ăsta, uite așa, să-l deschid un pic ca să se vadă mai bine. În primul rând, uitați aici cât portbagaj avem. Deci e mai mare decât la un, nu știu, la un Audi Q3 sau la un Q5. E mult mai mare. Aici avem și roată de rezervă, ca să vedeți cu ce vine dotat. Avem roată de rezervă, portbagajul nu este automat, din păcate, dar sincer, eu nu am nicio treabă. Uitați-vă aici, acum a fost, cred că prima oară ce am deschis portbagajul astăzi, de 3 săptămâni de când am primit mașina, să-mi pun chestiile în spate, dar n-am treabă eu cu portbagajul, nici cu locurile din spate, o să vedeți imediat. Uitați-vă aici un pic în spate. Aici începe un pic distracția. De ce? Pentru că mașina aceasta este dotată cu scaune Alcantara. V-am spus și în vlogul trecut, iubesc scaune Alcantara. Uitați-vă aici ce fain, cusut la mână. Aici pe mijloc, ok, aici e stofă, din cauza că oricum aici este cotiera, teoretic, cu 2 cup holdere, vedeți și voi. Avem Isofix, oricum la lucru nu cărăm cu noi copiii. Lăsăm scaunul șoferului pe ultimul loc, ca să vă arăt un pic și acum de cine stă în dreapta, cum arată. Uitați-vă un pic aici, ce fain arată. În primul rând, ca să nu uit, vă zic acum, mașina asta, fiindcă este modelul, să zicem, 2024, este nouă, este foarte, foarte minimalistă. Mie îmi plac lucrurile minimaliste și mai ales la mașini, pentru că fac așa, nu știu, să fie mai mult loc, mai mult spațiu, știți și voi, e mai modern. Așa că revenim aici, vedeți aici scaunul tot Alcantara, doar că partea asta de scaun este manuală, deci partea de cine stă aici în dreapta are încălzire, dar nu are reglaj automat. Asta este, eu am și masaj și reglare automat. Ușa, o chestie foarte interesantă, e compusă din 3 materiale, să zicem așa. Avem aici plasticul ăsta simplu, să zicem plasticul ăsta sărac.
pielea asta întoarsă aici și alcantara pe partea asta. Interesantă combinația, dar nu. Acum hai să fim realiști, pentru mașină de firmă asta e lux, nu faină, lux. Înăuntru este partea ce îmi place cel mai mult, pentru că pe afară când o vedeți un Golf simplu, culoare argintie, nu știu ce wow. Dar când intrați înăuntru, aici începe magia. De ce? În primul rând, hai să începem din stânga către dreapta. În primul rând, bine, avem aici reglajul de la oglinzi automat, vedeți și voi, geamurile automate și după aia, haideți să vedeți aici. Și haideți să vă arăt acum, tot ce vedeți aici este touchscreen. Luminile, încălzirea în luneta din spate și dezaburirea de la geamul din față. Este tot touchscreen. Bordul este tot digital. Dacă eu acum apăs aici, să zicem așa, vedeți? Este tot digital. Îmi arată tot digital. Foarte, foarte frumos. Am pornit un pic mașina ca să se vadă mai bine. Vedeți aici, meniul este, să zicem, pe o parte complicată, pe altă parte simplă. Avem aici view. Uitați aici cum se schimbă. Avem harta. Avem ne arată doar senzorul din față dacă sunt mașini și așa mai departe. După aia avem ăsta ce ne arată doar kilometrajul și înapoi ceasurile normale cu turația și viteza. Volanul are emblema asta nouă care a ieșit anul acesta. Volanul este drăguț, este încălzit. Uitați, aici avem încălzire în volan. Avem 3 trepte, treapta cea mai mare, a doua și ultima, și după aia se stinge. Volumul, da, mai în față, mai încet, una alta. Are tempomat, limitator de viteză, una alta. Ține și banda singură. Eu am probat-o pe autostradă și chiar se învârte volanul cam până aici, așa era, aproximativ, uite, așa era. După aia cam mi-a fost frică că îmi tremură un pic volanul și te anunță că trebuie să pui mâinile pe volan. Dar momentan, nici am văzut-o până aici, așa, ține singur banda și învârte singur. După aia, dacă mașina din față încetinește și mașina ta încetinește. Dacă se oprește și a ta. Ține distanța între tine și mașina din față și totodată vede și semnele. Dacă tu ai pus limitatorul pe 130 la oră și la un moment dat scrie 100, ea se încetinește și merge cu 100. După ce se termină 100, începe iară cu 130. Este deșteaptă, să zicem așa. Deci chestiile astea sunt chestii pozitive și te ajută un pic, pentru că dacă ești obosit sau ceva câteodată sau neatent, te ajută, mai ales la neatenție. Să nu mai vorbim după aia că are padele la volan, vedeți aici padele. Deci dacă vrei să o pui pe sport și să o schimbi tu pe manual, avem aici vitezele, tot ceea ce vrei. Arată super dotată mașina asta. Aici avem luminile tot touch, vedeți și voi, numai dai un pic așa cu degetul și se aprinde. Avem încărcător wireless aici. Vedeți încărcătorul wireless, lași telefonul aici, se încarcă. Aici, după cum am zis, este minimalist. În ce sens? Îmi place foarte mult. Schimbătorul ăsta nou nu mai este la mare, ci este doar schimbător cu degețelul. Vedeți aici frâna de mână, start-stop. Aici cred că e suport pentru telefon sau pentru chei. Aici avem două cup holdere și cup holderele, uitați, ăsta se poate închide așa. Și dacă ai o sticlă mai mare, dacă ai una mai mică sau un pahar sau ceva, pui ăsta și ți-l ține ca să nu se răstoarne. După aici avem unde se încarcă cheia. Pentru că să ajungem acum la piece de rezistance din videoul acesta, uitați-vă aici. Uitați aici, cheie o scos Volkswagen. Cheie negru lucioasă, vedeți? Piano black. Nu este touchscreen, asta da, trebuie să apeși, dar un pic nu mă apeși, vedeți? Atâta, numai un pic să apasă. Arată super finuță cheia și aici poți să scoți și afară în caz de îți rămâne descărcată cheia sau ceva. Poți și după aia bagi înapoi, uitați aici, stați un pic să nu fac o boacănă, așa. Și cheia se încarcă, are baterie reîncărcabilă, uitați aici. Aici are suportul ei, pui aici ușor cheia și se încarcă. Vedeți ce interesant? Aici avem cotieră cu un loc de depozitare destul de adânc. Și haideți să începem acum să vă explic așa un pic în mare și display-ul. Și după aia o să facem un test drive, să vedeți. În primul rând aici avem meniul, să v-am zis, simplu. Este tot touchscreen. Avem clima, tot așa touchscreen. Camera din spate, vedeți ce camera are, destul de faină, de se vede super ok. Aveți aici pauza, are un senzor mașina și când vede că închideți ochii sau că sunteți obosiți, vă anunț că trebuie să faceți pauză.
limitatorul de distanță între tine și mașina de lângă, senzorii de dreapta-stânga și te anunță dacă este o mașină în unghiul mort. Dacă tu nu vezi mașina în unghiul mort, oricum acolo te anunță. Știți și voi, pentru că nu este ceva foarte, foarte nou. Asta este oricum apărut deja pe piață de vreo 3-4 ani, deci știți și voi foarte bine. Și haideți să vă arăt acum un pic meniul. Meniul este simplu. Vedeți aici avem telefon, media, navigația, toate chestiile astea. LED-urile, are LED-uri ambientale extrem de frumoase. Și o să vă las acum un cadru ca să vedeți și voi cum se vede mașina noaptea. Noaptea mașina este super frumoasă. Zici că ești într-o, nu știu, într-o navetă spațială, pentru că pe aici este lumină, la ușă este lumină, jos este lumină, foarte fain. Și volumul, ca să vedeți o chestie, ori faci așa, ori o chestie super faină, uitați aici. Cool, nu? Ce tare! BMW-ul are chestia aia care face așa, noi avem chestia asta care dăm numai cu degetul. Mașina aceasta are și o chestie, uitați aici, dacă merge, uitați-vă, numai dați. Vedeți? Și auziți cum se aude, stați. Face hup? Da, e cam greu în timp ce conduci să faci așa. Eu crede oamenii că ești nebun, că dai prin mașină, dai după gâză, știți și voi. Și ce vă să mai zic acum? Sunt foarte mulțumit de această mașină pentru că are un consum foarte bun. Am băgat 70 de euro, să zicem așa, de motorină și mi-o faci 1000 de km cu 70 de euro. Cam 70-75 de euro e un plin la 1,70 euro litru. Deci consumă foarte puțin. Mașina este motor, cred că de 1.6 diesel. Nu m-am uitat niciodată sub capotă, promit, nu m-am uitat nici pe talon. Dar după cum se aude, fiindcă eu știu un pic, cunosc un pic mașinile, după cum se aude, e un 1.6. Revenim de la un test drive, facem un test drive. O să vă arăt și cum se vede de aici, de la volan. Și ne apropiem după aia de încheiere. Așa, ne-am pus acum centura, siguranța este pe primul loc. Și da, eu mereu dezactivez start-stop-ul pentru că nu-mi place, pur și simplu nu îmi place. Și plecăm acum și deodată o să vă zic și lucrurile negative, ca să nu credeți că am uitat. Dar hai să plecăm. În primul rând, primul lucru negativ: mașina aceasta nu este deloc antifonată. Face foarte mare gălăgie. Eu o să încerc acum să tag, acum nu știu dacă se aude pe cameră cum se aude în realitate, dar ziceți că sunteți într-un fel de tractor. Ascultați aici. Da, nu prea se aude, sincer nu prea se aude în camera, asta știu, recunosc, dar credeți-mă, pentru o mașină din 2024 nu este antifonată deloc, face ca tractorașul. În fine, trecem și peste asta. Poate spuneți că da, e mașină cu motor mic, e diesel. În fine, un alt lucru negativ: pedala de frână se vede că nu este calitativă. În ce sens? La mașina mea și la toate mașinile pe care eu am condus, atunci în momentul când voi călcați frâna, chiar cum ați călcat un pic pedala, ea se oprește. Mașina asta nu. Voi călcați un pic pedala și după ce face vreo 2 cm, atunci frânează. Deci are un joc acolo, nu știu, unde nu frânează mașina. Mi se pare, pentru o mașină din 2024, nu știu, mi se pare aiurea. A treilea punct negativ este cutia asta automată. Ar trebui să fie un fel de ajutor pentru noi, pentru că, ca să nu mai tai tu să schimbi una alta când ești în trafic, da. Dar, unul la mână, nu schimbă la timp. 2 la mână, muncește foarte mult. Și 3 la mână, când coboară din a 5-a în a 4-a, din a 4-a în a 3-a și așa mai departe, se simte foarte mult cum face zum, vum, știți și voi. Așa că, dacă tot v-am zis acum un pic despre cutie, vedem că oricum nu este nimeni în spate, suntem pe o zonă unde se poate merge cu 100 și hai să vă arăt un 0-100 în cât timp face. Uitați-vă și voi aici. Și îi dăm! Da, cred că au trecut 0-100 în câteva minute, să zicem așa. Dar vă mai repet, mașina aceasta nu este mai mult confort, pentru că este motor mic ca să nu consume, că noi facem mulți kilometri la firmă. Și atunci ne trebuie mașină care să consume mai puțin și să fie mai confortabilă.
adevărul că da, consumă puțin, așa că dacă vreți cumva să vă luați o mașină unde să consume puțin, să aveți un pic de confort, este mașina potrivită. Așa că, noi vă mulțumim că ne-ați urmărit până acum. Dați un like și un subscribe dacă vă plac vlogurile cu mașini, pentru că oricum vă zic de pe acum, avem ceva plănuit, avem o surpriză foarte mare. Avem 2 bijuterii de mașini pregătite, doar că după cum puteți vedea și voi, vremea nu prea ține cu noi. Este iarnă, știu, iarna este mai aiurea, dar la noi aici în Austria, când plouă, nu poți filma. Dacă nu plouă, bate vântul foarte tare și nu puteți filma. Dacă nu bate vântul, este foarte, foarte frig și ninge. Și atunci este foarte, foarte greu pentru noi să filmăm. Așa că, măcar pentru efortul ce-l depunem, dați un subscribe acolo. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și ne revedem de la următorul. Salut!